That's the trick. Asta e șmecheria. That's the message. Asta e mesajul. You have to stop E nevoie să te oprești. looking into the mind, Să te oprești din a mai căuta în interiorul minții, believing the promises of the mind. încrezându-te în promisiunile venite din minte. And when you stop, Și când te you oprești, can just be. poți doar să fii. You flow. Și atunci ești în You curgere. understand. Înțelegi. You unite. Te unifici. You let go. Lași să ducă. You stop. Te oprești. You can just be. Și atunci poți doar să You fii. can see. Și poți să vezi. And here, Și aici you have done your part. ți-ai făcut ce aveai nevoie tu să faci. So I told you, Ți-am spus. you can use your body Poți să-ți utilizezi And your corpul mind și mintea and let go of it and meet in that mirror. și apoi să le lași să ducă ca să te poți oglindi în acea oglindă, să te Now you've întâlnești done acolo. your part. Acum ți-ai făcut treaba. So you use we show you a certain technique, O să vă arătăm anume tehnici. but you have to have a certain knowledge together with that technique. E nevoie ca pentru a utiliza acele tehnici să ai o anumită cunoaștere. You do your work Și tu îți faci treaba and you change your state, your levels, și îți schimbi starea, nivelurile alea ale and stării. you vibrate light in that mirror. Și atunci când te duci la oglindă, vibrezi lumină And you sit în in fața that mirror. oglinzii și stai în fața oglinzii And you will feel și vei simți something you never ever felt before. ceva ce nu ai simțit absolut niciodată până atunci. And you will sit there Și vei sta acolo and you will say, "Oh my God." și vei spune, o, Doamne, And that's where you could go. și acolo poți să te duci. You could go to a certain place Poți să te duci într-un anume loc, by manipulating in a good way manipulând însă într-un mod bun your states. stările pe care le ai. But here Însă aici, I say, stay here. eu îți spun, rămâi aici. And now Și acum? something else starts to happen Altceva începe să se mai întâmple. that has nothing to do with you. Ceva care nu mai are nicio legătură cu tine. That is grace Grația. taking you over. Grația care preia controlul. And you don't meditate on the source anymore, Și nu mai meditezi tu cu privire la sursă, but the source meditate on you sursa meditează asupra ta and shows you anything you need to see și îți arată tot ce ai tu nevoie să vezi about who you are. despre cine ești tu. And all you have to do Și tot ce ai tu de făcut is shut the fuck up. este să taci Say naibii it nice. din gură. Ia. Meaning, Adică, I'm just using these words eu folosesc cuvintele alea so you remember them. ca să-ți aduci aminte de ce-ți spun, Don't dar el să nu le remember, oh, he's a traducă. bad, he speaks bad. Dar nu vă aduceți aminte de mine ca ăla care vorbește cuvinte porcoase. Think about the moment and just stay silent. Gândiți-vă la moment și doar rămâneți tăcuți în moment. And this starts Și asta începe să producă, to show you să-ți arate something else. și ți arată altceva. And in that moment, Iar în acel or these moment, moments that will repeat itself, sau de fapt momentele astea care se vor tot repeta, that's why we call it a science, de asta spunem că e știință, because it starts to repeat itself. pentru că e ceva repetitiv And then it starts to repeat itself again. și se repetă din nou And you see, și vezi. or you start to become very humble Sau începi să devii foarte smerit in what's going on, legat de ceea ce se petrece. because you don't have control anymore. Pentru că nu mai ai niciun fel de control. You cannot figure it out anymore. N-ai cum să-ți mai dai seama ce se întâmplă. You don't understand shit anymore. Nu mai înțelegi niciun rahat. Do you know what you're going to do? Știi ce urmează să faci? You're going to run around Urmează să alergi de to all colo-colo, teachers, să te duci la toți all învățătorii, spiritual la masters toți maestrii spirituali, you think are spiritual masters, maestrii care crezi tu că ar fi maestri and you will spirituali, start to realize și o să începi de fapt să-ți dai seama that they have not realized what you are realizing. că ei nu și-au dat seama de chestii de care ți-ai dat tu seama. They don't have the answer for you. Ei n-au răspunsuri pentru tine. They will say, yes, you are the brightest light. Yes, you found out that you are a part of this light. Yes, you are much more than you thought you were. You are so beautiful. You are this light. You shine. This body is shining. You are coming somewhere. Și îți vor spune, ești lumina asta strălucitoare, acum că ți-ai dat seama că ești parte din lumina asta strălucitoare, e genial pentru că te duci undeva și totul e doar lumină și e lumina asta strălucitoare. And you say, yes, that sounds good. Și tu spui, da, sună mișto ce-mi zici. That's great. Grozav.
Thank you. Mersi. You are a special person. Ești o persoană You are specială. so unique in Ești this atât de universe. unic în acest You univers. have something. You have a gift for the world. Ai ceva, ai un dar pentru întreaga lume. And then Și apoi, I say, eu spun, shut the fuck up. taci în aia mea din gură. Stay here. Rămâi aici. Don't run anymore. Nu mai fugi. You have to figure out this yourself. E nevoie să-ți dai seama tu singur ce se There's întâmplă. very few people that can guide you after this. Sunt foarte puțini oameni care pot să te însoțească după ce îți dai seama. In this place, În acest loc. it's nothing called energy. În locul acela nu mai e ceva ce se numește energie. The chakra was not there. Chakrele nu mai sunt acolo. It was just silence. În locul ăla e doar tăcere. It was just silence. Doar tăcere. And this silence starts to unfold. Iar această tăcere începe să se And then desfășoare. this silence starts to shine. Și tăcerea începe să strălucească. And again, Și din nou, it will give you states. îți va oferi stări. And you will grab the states. Și te vei agăța de stări. Aha, I found it. Oh, l-am găsit. And the next morning you wake up Și dimineața următoare te and you trezești feel like this is going to be a great morning. și simți așa că o să fie o dimineață grozavă. And then Și apoi a thought comes up, apare un gând. but you have a long day in front of you. Ai o zi lungă în fața ta azi. It's going to be a shitty day. O să fie o zi căcăcioasă. How do you feel? Cum te simți, I mă? feel shitty, by the way. Mă simt căcăcios deja. And I have friends too. Și mai am și gândul ăsta spre mai am și And alți these prieteni. thoughts is Și calling in all the other thoughts. iar gândul ăsta cheamă Brothers toate, and sisters, we cheamă, have a problem. cheamă toate celelalte gânduri. We have a Frați, surori, serious avem problem. o problemă serioasă. And you go, what Și tu the zici, bleep happened ce bip se întâmplă to my states? cu stările mele? Where is it? Unde sunt ele? Fuck Rune. He promised me Să-i o dau lui Rune, ăsta mi-a promis. heaven on earth. Raiul pe pământ. Fuck him. I don't believe in him anymore. Să-i o trag lui ăsta, nu mai am The voice încredere în says. el, spune vocea. And I said, shh, Și eu îți spun, "Șș, back to silence. reîntoarce-te la tăcere. Who am I? Cine sunt eu? Am I this thought, these stories? Sunt eu acest gând, aceste povești? Because in the first thing in the morning, this thought says, Pentru că prima chestie pe care ți-o spune dimineața acel gând, guess what it says? ghicește ce-ți spune el. I am the body. Eu sunt corpul. And here we go. Și de aici începem. Emotions, feelings, Emoții, sentimente, that repeats itself chestii care se tot repetă and has repeated itself și care s-au tot and repetat created the same circumstances, și care creează fix aceleași circumstanțe, same relationships. aceleași relații. No, this is a new one. O, nu, asta e una nouă And relație then like, asta acum. fuck, this was not a new one. Și pe urmă spui la Same naiba, relationships, era la fel, this is a new one. aceleași relații. Acum spui, No, oh, it's asta e not o a new relație one. nouă. Nu, nu e nouă și asta e Again la and fel. again, Din nou same și job. din nou. Oh, so great. No, it's not great anymore. Același job. Oh, grozav, nu mai e atât de grozav. Now it's new. This is it. Oh, acum e ceva nou, asta e. No, it wasn't. Nu, No, n-a it wasn't. fost, n-a fost. And then you go, Și pe urmă, tu Okay. spui, bine, I will listen to that person. o să-l ascult pe omul ăla. You actually listen to your own knowledge Însă, de fapt, îți asculți propria ta cunoaștere and you set yourself free. și te eliberezi. Because no technique Pentru că nicio tehnică can set you free. nu te poate elibera. Because the technique needs to set you free in a certain way. Pentru că acea tehnică are nevoie să te elibereze într-un anume fel. And that is, Adică, you're already free. ești deja liber, de fapt. If you're not a story, Dacă nu mai ești povestea, you're not a nation, nu mai ești not a naționalitatea body, ta, nu mai ești corpul you're not a tău, mind, nu mai ești mintea ta, you're not a religion, nu mai ești religia you're ta. free. Ești liber. To love your nation, to love your country, Și to love your atunci body, to îți- love all religions. Îți poți iubi naționalitatea, țara, religiile și poți iubi orice. dacă That's ești my liber. point. Asta e ce vreau să spun. And I will do Și o să fac anything, tot ce not anything, pot eu, aproape orice. I will try my best Voi încerca din răsputeri, in all kinds of ways în tot felul de modalități și feluri, to try to make you understand ca să te ajut să înțelegi in a strong way într-un mod puternic this message. acest mesaj.
So you realize Și îți dai seama I'm not my past story. că nu ești povestea trecutului tău I'm not my future story. și nu ești nici povestea viitorului tău I'm not my thought. și nu ești nici gândurile I'm not tale. the thought that says I am the body. Nu ești nici acel gând care spune că ești corpul tău. And it becomes presence and peace. Și atunci apare prezența și pacea. Then you can learn to sit in this presence and peace. Și apoi începi să înveți cum să stai în această prezență și în această pace. And in a simple way you stabilize here. Și într-un mod simplu începi să te stabilizezi aici. Now you open your eyes Și acum deschizi ochii and you look out. și privești în exterior. And maybe for the first time you can see the other Și poate pentru prima oară poți să-l vezi pe celălalt without thinking the other. fără să te gândești la celălalt. That's when you fell in love yesterday. Așa te-ai îndrăgostit ieri, In this place. în acest loc. But this place is forever. Însă locul ăsta e veșnic. So if you can see the other without the story, Și dacă poți să-l vezi pe celălalt fără o poveste, what's inside is outside. atunci ce e în interior e și în exterior. There's no stories anymore. Nu mai există povești. Then you see the trees for the first time. Și atunci vezi copacii pentru prima oară. You breathe for the first time. Respiri pentru prima oară. You taste for the first time. Guști pentru prima oară. You smell for the first time. Miroși pentru prima oară. You touch for the first time. Atingi pentru prima oară. You are touched for the first Ești time. atins pentru prima oară. Because here Pentru că aici you are awake. ești trezit. And what you need is already here. Și tot ce ai tu nevoie e deja aici. So you don't need to be a story Și atunci nu mai ai nevoie să fie o poveste to get something, ca să obții ceva, to manipulate anything. ca să manipulezi ceva. So you be totally free. Și aici vei fi pe deplin liber. You become totally vulnerable Devii pe deplin vulnerabil and you thought it was weak. și credeai că asta e o slăbiciune. But to stay here, Însă ca să rămâi aici, you have no other choice nu mai ai nicio altă opțiune than to be vulnerable decât să fii vulnerabil. because you can feel the whole universe here. Pentru că aici poți să simți întregul univers. But if you say, I don't dare to feel this, Dar dacă spui nu îndrăznesc să simți și asta, you're in a separation te afli într-o separare. with source. Într-o separare cu sursa. And of course, the other will play out this separation for you. Și bineînțeles atunci și celălalt va desfășura această separare pentru tine. And now you're in a story. Și acum ajungi într-o poveste. So you have to be vulnerable Așa că e nevoie să fii vulnerabil to experience your infinite self. ca să-ți trăiești acest sine infinit. But this is what you've been afraid of your whole life. De asta ți-a fost frică întreaga ta viață. Because you know, for most of us, deep down there Pentru că cei mai mulți dintre noi știm că acolo undeva adânc is something called shame. e ceva ce se numește rușine. And shame Și rușinea is not the top feeling. nu e un sentiment dintre cele mai grozave. Shame is a shitty feeling Rușinea e un sentiment răhățos. with fear. Vine cu frică. And you go honest, Și dacă devii Honest. onest, vulnerable, vulnerabil, and then you find out pe urmă descoperi to be vulnerable is the most heroic thing you can do. că a fi vulnerabil este cel mai eroic lucru pe care îl poți face. And with the knowledge and explaining you, Și având și cunoașterea asta pe care eu ți-o explic, you realize îți dai seama that you meet your creator că te întâlnești cu Creatorul tău in silence. în tăcere. And now you start to feel, Și acum începi să simți and you start to feel, și începi să simți and you can feel you expand, și simți că te extinzi and you're expanding. și te extinzi. And now you feel you're losing yourself, Și acum simți că te pierzi pe tine and you are afraid și ți-e frică to lose să yourself te pierzi pe tine in that expansion. în această expansiune. So in one way you say, oh my God, give me something to drink or get me back here now. Și într-un fel spui, o, Doamne, dăm ceva de băut sau adu-mă aici înapoi acum. That's where I say, Și în momentul ăla eu îți spun, stop.
Oprește-te. Let it. Lasă, oprește-te să ceri ceva. Lasă să fie expansiunea Disappear aia. here. Dispare aici, This place în locul ăsta. is going to take you home. Locul ăsta te va duce acasă. This love, Iubirea asta, because some of you have been into enlightenment pentru că unii dintre voi sunteți preocupați de iluminare and you found peace, și fiind preocupați de iluminare ați găsit pacea. but a subtle little question was there. Dar a mai rămas o întrebare subtilă acolo. Where's the love? Unde e iubirea? Now here it is. Uite-o. So wherever you go, Oriunde te duci, you get the choice. poți să faci o alegere. Am I the story, Sunt eu povestea or am I the one who is aware of the story? sau sunt eu cel conștient de poveste? And some of you will have these states. Iar unii dintre voi o să aveți stările astea. And let's say you met an angel in these states, Și să spunem că în acele stări te întâlnești cu un înger. and you will say it was the angel's fault that you had this state. Și vei spune că starea aia se datorează acelui înger. So you will become an angel expert. Și o să devii expert în îngeri. So you will meet the angels Te întâlnești cu îngerii and then go down to earth. și apoi vii înapoi pe pământ. Meet an angel, Te întâlnești cu îngerii go down to earth. și vii înapoi pe pământ. And you can tell all the people about these angels Și poți să le povestești la toți oamenii despre acești îngeri. because you're still a mind and a body. Și asta pentru că în continuare ești mintea și corpul tău. But without knowledge, I'm not the mind and body. Însă având cunoașterea că tu nu ești nici mintea și nici corpul tău, You transcend the mind and body, ai transcenzi mintea și corpul and you move in to live without the story, and you let go of all stories, all states, and all separations. și atunci începi să trăiești fără acea poveste și lași să ducă toate stările, toate poveștile și toate separările în care te aflai înainte. And you stay in this love. Și rămâi în această iubire. Now, Acum, when you stop looking for here, aici, când încetezi să mai when you cauți, stop looking for peace, când încetezi să mai cauți pacea, peace is already given. pacea ți este deja oferită. When you stop looking for flow, Când încetezi să mai cauți curgerea, flow is already given. curgerea ți este deja oferită. Have you heard about Buddha under the tree? Ați auzit de Buddha ce s-a întâmplat cu el sub copac? When you stop looking for wisdom, Când încetezi să mai cauți înțelepciunea, wisdom is already given. înțelepciunea ți este deja oferită. Divine intelligence. Inteligența divină. You don't need to figure it out. Nu mai ai nevoie să înțelegi tu cum e. When you stop looking for love, Când încetezi să mai cauți iubirea, love is already given. iubirea ți este deja When you oferită. stop looking for abundance, Când încetezi să mai cauți abundența, endless abundance is already given. abundența nesfârșită ți este deja When you oferită. stop looking for freedom, freedom is already given. Când încetezi să mai cauți libertatea, libertatea ți este deja oferită. Because freedom is freedom from seeking freedom. Pentru că libertatea este eliberarea din căutarea libertății. Now, Acum, you're whole and complete. ești întreg și complet. Nobody Nimeni in the whole din universe întregul univers can give you nu mai poate să-ți ofere anything ceva. you don't already have. Ceva ce tu nu ai deja. Now you're free to say yes, Și acum ești liber să spui da and you're free to say no. și ești liber să spui nu. Nothing Nimic can take it away from you. nu poate să-ți ia chestia asta. No one Nimeni can manipulate you, nu te mai poate manipula. and you stop Și tu manipulating others, încetezi să-i mai manipulezi pe alții. because in doing so, Pentru că manipulându-i, you create separation. creezi separare. And in separation, Iar în separare you feel pain. simți durere. So you stop lying to yourself. Și atunci încetezi să te mai minți. You stop lying to others. Încetezi să-i mai minți pe alții. Why? De ce? Because if you do, Pentru că dacă îi minți You și lose. te minți, pierzi. because
if you lied to others before, Pentru că dacă înainte îi mințeai pe alții, it was not your problem. atunci, pe vremea aia, nu era problema ta. But here, Însă aici, if you want this endless flow, dacă vrei curgerea asta nesfârșită, you cannot lie anymore. nu mai poți minți, You cannot manipulate anymore. nu mai poți manipula, Because that is a lower feeling pentru că astea vin cu niște sentimente joase in your reality. în realitatea ta. The good part is, Partea bună e că, without a story, fără poveste, you're already forgiven. ești deja iertat. Without a story, you already have forgiven. Fără poveste, ai iertat deja. And if it needs to burn out, it will burn out. Și dacă e nevoie să ardă, va arde. So some of us Unii dintre noi needs to balance a little bit before we realize or come to a place like this. avem nevoie să ne echilibrăm un pic înainte de a ne da seama de chestiile astea, de a ajunge într-un astfel de loc. But most of us are ready. Însă cei mai mulți dintre noi suntem pregătiți. And then Și you apoi come to a place like this, ajungem într-un astfel de loc you find out you're not your story. și descoperi că nu mai ești povestea ta. Then you have to go to the mirror Și apoi te duci la oglindă and say, if I'm not my story, și spui așa, păi dacă nu sunt povestea mea, what's my problem? care mai mi-e problema? And then you go, oh my God, I'm not my problem anymore. Și apoi zici, oh, Doamne, nu mai sunt problema mea. And if I'm not my problem, Și dacă eu nu mai sunt problema mea, who the hell am I? cine la naiba sunt eu? Because I always had problems. Pentru că eu întotdeauna aveam probleme. Now I don't have problems anymore. Și acum nu mai am probleme. Or some of you have always solved others' problems, Sau unii dintre voi ați rezolvat întotdeauna problemele altora. and that was your problem. Și asta ți era problema ta. Everybody knows it except you. Și toți știau, însă Oh tu God, nu. does he going to solve your problems too? Oh, o să-și rezolve oare și ea problema? Are he going to solve your problem too? Sau el o să-și rezolve și el problema? And nobody dare to tell you Însă nimeni nu îndrăznește să-ți spună. in afraid of hurting you. Pentru că le e frică că te vor răni dacă îți vor Maybe you spune. should take care of your own problems. Poate că tu ar trebui să ai grijă de propriile tale probleme. But if you do, Iar dacă o faci, you lose your friend. dacă îi spui asta, îl pierzi pe acel om de prieten. And in honesty, Iar onestitatea, that will happen sometimes. din onestitate, chestia asta se va întâmpla uneori. So the point is, Ce vreau să subliniez e că we can just be, putem doar să fim we find silence. și să găsim tăcerea When you find silence, și când găsești you tăcerea, find the answer. găsești răspunsul And you feel flow, clarity, bliss. și simți curgerea, creativitatea, beatitudinea. The thing is, Chestia e că, to stay in this silence, ca să rămâi în această tăcere, we need an understanding. ai nevoie de înțelegere, I'm not my thoughts. anume că nu ești gândurile tale. Because I can be aware of my thought. I can be aware of my body. Și nu ești gândurile tale pentru că tu poți să fii conștient de gândurile tale, nu ești corpul tău pentru că tu poți să fii conștient de corpul tău. The body has never been aware because you're aware of it. Corpul n-a fost niciodată cel conștient, tu ești cel conștient de corp. Are you aware of your hand or is your hand aware of you? Și ești tu conștient de mâna ta sau e mâna ta conștientă de tine? Is the brain aware? E creierul cel conștient? How can the brain exist? Cum ar putea Where does it creierul să come from? existe? De unde vine el? Who is looking at who? Cine privește pe cine? Which molecule? Care moleculă? Which atom is Care looking at who? atom privește pe cine? Who is aware? Cine e conștient? That's what we're looking for. Asta căutăm. Okay, so we find out with understanding I'm not my story. Bine, având înțelegerea, descoperim că noi nu suntem poveștile noastre. If I'm not the story, Deci dacă nu sunt povestea mea, who is the other celălalt cine e? without a story? Fără o poveste. Now we can see, Și acum putem să vedem, be, să fim and be seen și să fim văzuți without a story. fără o poveste. You understand? Înțelegi? You sometimes think you are something, Uneori tu crezi că ești ceva. but if you don't think you are something, you think the other is something. Și dacă nu crezi despre tine că ești ceva, crezi despre celălalt că e ceva. But in the other case, if you look at me and or you look at the person looks back on you, Însă într-un alt caz în care privești o persoană și acea persoană te privește, some of us will think, what do the other think about me? cineva se va gândi, dar oare ce crede celălalt despre mine? The whole stories.
poveștile alea. And if you remove these stories, Și dacă dai deoparte poveștile, you have to have the courage atunci trebuie să ai curajul to sit there să stai in acolo, this silence în acea tăcere, and find out what's going to happen. și să descoperi ce urmează să se întâmple. That's the only way you can do it. Asta e singura modalitate prin care poți să o faci de la mine. And sometimes you even made mistakes Iar noi chiar greșești, because you met the person with presence, pentru că te întâlnești cu cineva și ești în acea prezență, but you just assumed însă tu presupui what he was thinking. ce gândește celălalt om. So you couldn't notice the difference Și atunci nu poți să-ți dai seama de diferență, because you went on autopilot. pentru că ești pe autopilot. It's shields, Sunt tot felul de scuturi, securities. măsuri de siguranță. But I promise you, Însă îți promit, if you have the courage to sit here, dacă ai curajul să stai aici, you will see, o să vezi you will be seen, și o să fii văzut and it's going to be okay. și o să fie ok You know what to do. și vei ști ce să faci. So we have to have the courage E to be here, nevoie să avem curajul de a fi aici, live without the story, de a trăi fără and poveste let go of the stories. și de a lăsa povestea să ducă. Now Iar acum you will see vei vedea the one thought acel gând that unic creates the suffering. care creează suferința. Because you thought, Pentru că tu when ai you, some crezut. of us have been looking at the past. Unii dintre noi care ne-am tot uitat la I'm one of trecut. them. I am one of them. My mind is hilarious. Am unul din gândurile astea care spune că mintea mea e super amuzantă. And it's a reason because I've been around the whole world trying to meet all the masters on this planet. Și ăsta e motivul pentru care m-am dus în întreaga lume și m-am întâlnit cu tot felul de maestri și astfel de oameni. Because I thought it was something wrong here. Pentru că eu am crezut că e ceva în neregulă aici With cu me, mine. with the others, Cu mine, everything. cu ceilalți și toate celelalte. I met some people Și m-am întâlnit cu niște oameni that showed me the light. care mi-au arătat lumina. And that light, Iar acea lumină, I just like, oh, this is beautiful. eu mă uitam și ziceam, o, ce frumoasă e. This is nice. E mișto. And that light, Iar acea lumină, I will try to share with you. voi încerca să vă ofer, să o împărtășesc cu But voi. it's not in here so I can give it to Dar nu e you. aici undeva în interior ca să poți ți-o dau. It's in you. E în tine. So this journey, Iar această I have călătorie, to fix this. Oh God, I have to fix this. Oh God, I have to fix this. Oh God, I have to fix this. Oh God. trebuie Now, să rezolv asta, trebuie să repar I asta, need o, Doamne, therapy for trebuie să this, fac I asta, need trebuie să mă this, duc la terapie pentru healing. chestia asta, am nevoie de vindecare pentru Let asta. go, class 1, class 2, Și atunci te duci la cursul de nivel 1, nivel 2, manifestation. curs de manifestare. And some people said the manifestation worked. I Yeah. came here. Iar unii oameni spun că manifestarea funcționează și că astfel au ajuns aici, prin manifestare. Și chiar așa și e. And then, Și apoi, when are you going to stop? când o să te oprești? And some of you are not here to fix. You're here to get richer, more successful, more happy, fix your relationship. Iar unii dintre voi nu sunteți aici ca să vă rezolvați ceva la voi, să deveniți mai bogați, să aveți o altă relație sau să fiți mai de succes. And what's good about this Mă pricepeam la chestiile astea. is that you take full responsibility for your life right now. Ideea e că acum îți asumi propria responsabilitate pentru viața ta. Or maybe you have a friend that dragged you in Sau poate că ai un prieten care te-a so târât you can aici hear. și te-a târât aici ca să poți să auzi. You need to take 120% responsibility for your own life. Că e nevoie să asumi 110% responsabilitatea pentru propria ta viață. Because if you're not the thought Pentru că dacă nu ești gândul, and the other is just a thought, iar celălalt e doar un gând, it's your responsibility. atunci e responsabilitatea ta.